pumnul și crăpoase. Astea au devenit religioase, când mă vede să închină și mă pupă ca pe moaște. Ai t-ele lăsate, ți le dai după urechi dacă te enervezi. Nu cred așa ceva, că ți-am zis. Nu le are, mă, uite că nu le are. Nu le am eu. Să mor aici, deci perfect. Dar ce ai în ureche? Te-a tras curentul, se băga voastră? Am aparat auditiv, Fonfi. Domnul Fonfi. Ce? Am aparat auditiv. Ești chiar? Satana. Amin. O, sabră como este do. Ca ora de suche. O mai ua. Moci. Care cine ajut. Așa vă vreau cu bă ăștia. Fiți de treabă. Saca umbrelor. Fă. Amin.